Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip pe canal de YouTube Salem Taroko. Pentru cei care doriți să vizualizați etalări în zațul de cafea, sper că deja v-ați obișnuit cu noul canal care se numește Citire în zațul de cafea, unde puteți urmări atât etalări generale cât și cafea pe zodii, da? Bun, dar așa cum voi deja știți, eu deja v-am obișnuit că din când în când la câte un videoclip o să vă dau câte un sfat. Și pentru că ne aflăm în luna martie, înainte de ziua femeii și așa mai departe, o să vă dau un sfat de dragoste. Așa că încercați să urmăriți acest videoclip până la capăt, pentru că nu se știe în ce moment voi da acel sfat de dragoste, care este unul foarte simplu și ușor de făcut pentru toată lumea. Dar este un sfat pe care îl veți găsi doar pe acest videoclip. În alte videoclipuri nu îl veți mai găsi, pentru că nu îl voi repeta și nici nu voi face videoclip special pentru acest sfat. Așa că mare atenție! Bun, această etalare, după cum se poate vedea, este o etalare cu o singură variantă de răspuns. Cărțile deja le-am așezat ca să nu vă mai țin pe voi să așez cărțile și să începem etalarea, să vedem ce vrea să ne spună de fapt această etalare. Păi, în primul rând, voi începe cu partea de trecut. Mi-e foarte clar aici. Aici o să mă întrebați, știu, mulți dintre voi o să mă întrebați zodii. Zodiile, din punctul meu de vedere, aici avem din fiecare element, avem și zodii de foc, și zodii de aer, și zodii de pământ, da? Deci nu se pune problema. Dar, și zodii de apă, da? Dar sunt, într-adevăr, câteva zodii care îmi iasă în evidență destul de mult, dar avem fiecare element, da? Ca să ne dăm seama foarte clar. Bun, dar așa cum am spus, începem cu trecutul vostru. Păi, în trecutul vostru, indiferent de vârsta pe care o aveți, dar cred că cel puțin partea de copilărie a fost una destul de grea pentru voi. A fost una în care ați fost destul de confuz și poate că acea confuzie o aveți și în acest moment, în sensul că vă întrebați, dar oare care este menirea mea pe acest pământ? Pentru că eu sunt o persoană bună, pentru că încerc să fac bine, pentru că încerc să ajut și așa mai departe. Însă, unii dintre voi poate că v-ați descoperit vocația, alții poate că încă nu. Alții poate că încă suferiți și nu înțelegeți de ce această suferință din trecutul vostru vine inclusiv în prezentul vostru. Nu înțelegeți de ce unii pot să aibă atât de multă fericire în viața lor, iar voi atât de multă tristețe. Aici pot să spun că unii dintre voi chiar și-au pierdut părinții, după care încă au acel regret, acel dor că poate nu le-au spus suficient ce trebuia să le spună. Este bine, dacă există așa ceva, să vă cereți iertare, pentru că, indiferent, chiar dacă ei nu mai sunt în această lume, asta nu înseamnă că nu vă veghează, asta nu înseamnă că nu vă aud atunci când vă cereți iertare, atunci când le spuneți cât de mult îi iubiți și așa mai departe. Dar, așa cum am spus, a fost foarte multă suferință, mai ales în copilărie, dar, bineînțeles că și în viața de adult. A fost în viața de adult, ați trecut inclusiv poate peste un divorț. A fost ceva, o judecată în care voi, din anumite puncte de vedere, ați avut
de pierdut. Vi s-au promis foarte multe lucruri la judecata respectivă, la procesul respectiv, însă ați pierdut foarte mult. Dar ați întâlnit persoane care pe undeva v-au ajutat, dar v-au promis foarte multe lucruri și nu s-au ținut în totalitate de cuvânt. Dar ce a fost important în acele momente în care persoanele respective v-au promis foarte multe lucruri de care nu s-au ținut de cuvânt, a fost faptul că v-a făcut pe voi să vă simțiți la un moment dat mai puternici, v-a făcut să luptați, v-a făcut să aveți curaj să priviți viața pe mai departe. Dar aici mi este foarte clar că ați suferit destul de mult din iubire. Începând, așa cum am spus, poate din copilărie, lipsa iubirii a cel puțin unuia din părinți sau poate chiar ambii sau și mai departe în viața de adulți ați avut parte de o decepție destul de mare și destul de importantă pe partea de iubire. Dar, din câte se pare, în prezent, viața voastră amoroasă, pot să zic că chiar dacă în acest moment sunteți o persoană singură, chiar dacă nu sunteți o persoană singură și sunteți într-un cuplu, da, sau într-o căsătorie, sau într-o relație, sau cum vreți voi să numiți acest aspect, îmi este foarte clar că vă simțiți destul de singur sau singură. Însă, această singurătate, să știți că va trece foarte repede. Și nu vă veți mai simți atât de singuri. De ce? Pentru că, uite aici, avem acest cavaler care vine foarte, foarte repede. Se grăbește să vină. Aici vorbim de zile, maxim săptămâni, în care această persoană revine la voi, da? Deci acest călăreț care fuge și aici avem din nou, da? Avem două cărți de drum, avem două cărți de călătorie, avem două cărți în care persoanele se gândesc să revină. Aici vorbim despre persoane care se gândesc să revină, nu neapărat persoane noi, dar bineînțeles că poate fi vorba și de persoană nouă în viața voastră. Voi aveți moment în care spuneți, dar am obosit să găsesc iubirea, am obosit să o caut în permanență, am căutat-o și în stânga, am căutat-o și în dreapta, dar parcă nu o găsesc, da, iubirea pe care voi vă doriți. Dar uite ce să vezi, că această iubire vine foarte curând. De ce? Pentru că avem foarte mulți de 1 pe partea de iubire, ceea ce înseamnă că magia se produce, că iubirea vine la voi și veți avea un nou început pe partea de iubire. Dacă persoana iubită este la distanță, vine acasă în maxim o lună de zile. Dacă sunteți singură, veți întâlni în maxim o lună de zile pe cineva care să știe să vă fie aproape și care să vă ofere iubirea de care voi aveți atât de multă nevoie. Deci, indiferent de situația voastră din acest moment, lucrurile se rezolvă și ce este bine aici este că se rezolvă într-un sens pozitiv. Dar pentru că tot vorbim pe partea de dragoste, haideți să vedem ce sfat vă pot da pentru ca această persoană de care voi sunteți atât de îndrăgostite să vină la voi, da? Indiferent că vorbim despre o reîntoarcere, indiferent că vorbim despre o persoană nouă sau poate o persoană pe care voi o cunoașteți și nu știți dacă persoana respectivă simte pentru voi ceva sau nu. Și acum o să vă dau sfatul de dragoste, așa că mare, mare atenție din acest punct de vedere. Acest sfat de dragoste se numește un dulce, observați-mă, da? Acest sfat de dragoste este despre a face pe cineva să se gândească la tine sau chiar să te observe în cazul în care nu te-a observat până în acest moment.
Înainte de a începe sfatul, concentrează-te pe persoana pe care o dorești pentru câteva minute. Dacă ai chiar o poză cu el sau ea, da, cu atât mai bine, pentru că vă puteți concentra mai bine. Dacă nu, e important să vă gândiți la persoană. Materialele de care voi aveți nevoie este vorba despre un cuțit ascuțit, o lumânare roșie, de preferat ar fi să fie o lumânare din aceea tip pastiluță, dar cred că deja știți aceste lucruri, o farfurie mică, 1-2 linguri cuișoare, 1-2 linguri de zahăr, 1-2 linguri nucșoară măcinată, este bine dacă nu de care aveți, și un bol mic. Iar acum o să vă spun ce o să faceți cu el. Stai liniștit sau liniștită, după caz că puteți face și femeile și bărbații în egală măsură, nu doar partea feminină, da? Vizualizează-te pe tine și pe cealaltă persoană că stați unul în fața celuilalt și vorbiți. Folosind cuțitul, scrie numele pe lumânare împreună cu cuvintele. Da? Adică numele persoanei la care voi vă gândiți. Da? Împreună cu cuvintele. Aduce dragoste. Chiar dacă este acea lumânare tip pastiluță și chiar dacă nu vă încape, da, când scrieți, nu e niciun fel de problemă dacă literele se suprapun sau ceva de genul. Important că voi scrieți. Așezați lumânarea în centrul farfuriei și aprindeți-o. Apoi amestecați condimentele în bol. Presărați acest amestec în jurul lumânării, ca un cerc. Și spuneți aceste cuvinte de 7 ori. În mintea ta mă vei vedea numai pe mine. Dacă iubirea trebuie să existe, voința ta va fi liberă. Da? Și repetați, în mintea ta mă vei vedea numai pe mine, dacă iubirea trebuie să existe, voința ta va fi liberă. Observați-vă mai apoi, după ce ați spus de 7 ori, observați-vă pe voi plină de lumină roșie și roz și fiind iubită sau iubit de cealaltă persoană. Lasă lumânarea să se topească. Dacă persoana este dragostea ta adevărată și cea care trebuie să vină în viața ta, te va contacta într-o săptămână de la ziua în care ai făcut sfatul. Dacă nu te contactează, înseamnă că nu este persoana pentru tine. Iar la final spune amin, așa să fie. Da? Iarăși la fel de 7 ori. Da? Și așteptați timp de o săptămână să vedeți dacă vă contactează sau nu persoana. Dacă nu vă contactează, înseamnă că trebuie lăsată în pace în viața sa, voi cu viața voastră și să căutați o altă persoană. Da, sper că este pentru voi un sfat destul de util și destul de frumos. Dar acum să trecem la etalarea noastră. Vedeți cum și etalarea și sfatul s-au legat între ele. De ce? Pentru că este foarte clar că dacă voi faceți acest sfat, persoana în termen de o zi, o săptămână, vă contactează, iar în termen de o lună de zile vine la voi. Deci, ce îmi place la acest rând al dragostei este că avem data de 1, data de 6, avem cifra 9, adică se poate întâmpla ca până cel târziu, în 9 martie, această persoană măcar să vă dea un semn. Dar
Cine știe? Sau poate că pe data de 9 voi vedeți acest videoclip. Nu știu ce înseamnă toate aceste lucruri pentru voi, dar îmi este foarte clar că nimic din ce a ieșit pe rândul din viața voastră amoroasă nu este întâmplător și mai ales dacă ați urmărit acest videoclip, cel puțin până în acest moment. Bun, acum voi trece la partea de casă și familie. Văd că aici la partea de casă și familie, voi într-adevăr vă doriți o familie, aveți destul de multe discuții pe tema asta. Poate că cei care sunteți singuri aveți discuții cu membrii familiei că vă spun, dar găsește-ți și tu pe cineva, dar caută și tu pe cineva, dar fă-ți și tu familie și așa mai departe. Iar cei care sunteți într-o relație, pentru că lucrurile s-au cam răcit între voi, acum încercați și discutați cu partenerul sau cu partenera să faceți familia pe care v-ați dorit-o dintotdeauna, pentru că lucrurile au luat o întorsătură între voi, există destul de multe discuții, lucrurile s-au răcit și parcă nu mai sunt așa cum au fost la început, iar voi vă doriți din nou acea viață pe care ați avut-o la început împreună. N-ar fi nimic exclus aici să fie discuții inclusiv pentru reapariția unui nou membru al familiei, adică unul dintre parteneri să-și dorească un copil, cel puțin unul, da? Dar poate vă doriți amândoi, cine știe. Și să fie niște discuții pe tema asta, hai să vedem ce putem face, dar unul zice da, e prea devreme, altul poate că e prea târziu, dar și așa mai departe, sau că nu-și mai dorește, așa mai departe. Dar ideea este că văd că până la urmă reușiți să vă rezolvați problemele și chiar să căutați soluții la problemele pe care le aveți și chiar vă doriți să schimbați aceste neclarități și aceste lucruri care nu fac bine familiei voastre. N-ar fi nimic exclus ca aici, într-adevăr, să se pună problema și de divorț, dar nu cred că se ajunge până în punctul respectiv, adică până să se finalizeze divorțul, ci mai degrabă aș spune că e un restart. Hai să o luăm de la capăt, să vedem ce se întâmplă. Hai să ne mai oferim o șansă, să vedem dacă reușim să trecem peste toate obstacolele sau nu, dar îmi este foarte clar că veți primi vești și zvești foarte rapide. În viitorul apropiat în viața voastră amoroasă sau viața voastră în general, văd că aici este problema că unul dintre parteneri dorește și nu doar că dorește, dar chiar pune în aplicare în sensul că are un oarecare control asupra voastră, este destul de posesiv sau posesivă, gelos, geloasă, cu toate că voi nu sunteți o persoană care să dați astfel de motive de gelozie, însă sunteți o persoană destul de frumoasă, o persoană care sunteți foarte apreciată de persoanele din jurul vostru și poate că sunteți o persoană care lucrați pe social media și automat sunteți apreciată de foarte multe persoane și cumva acest lucru îl face sau o face să fie destul de geloasă și chiar să aveți niște discuții destul de importante și radicale în egală măsură din acest punct de vedere. Însă văd că până la urmă lucrurile se stabilizează și această persoană va ști să-și păstreze controlul asupra situației, chiar dacă nu întotdeauna o să-i convină absolut tot ce vede, dar o să vă ofere mai multă încredere, o să zică ceva de genul, ok, o să stau o perioadă liniștit să văd cum evoluează lucrurile, să văd dacă într-adevăr am motive de gelozie sau nu și mai apoi acționez în consecință. Da? Deci încearcă cumva să aibă și această încredere în voi. E clar că
Această persoană, în primul rând, are încrederea de sine scăzută, pentru că dacă această persoană ar avea mai multă încredere de sine, ar ști că voi sunteți persoana de care are nevoie, voi sunteți persoana care este în permanență acolo, lângă el sau lângă ea și că nu vreți o altă relație. Voi sunteți acel gen de persoană care atunci când vreți o relație, vă axați pe relația respectivă. Nu are importanță ce-i în stânga sau ce-i în dreapta. Însă, în viitorul apropiat, să știți că veți avea, într-adevăr, două persoane care o să vină la voi pe parte de iubire, care o să vă ofere o iubire, care o să vă ofere atenție. Acum, e clar, în funcție și de voi, cum veți jongla și cum veți merge mai departe. Pentru că aceste două persoane nu vin întâmplător în viața voastră, ci e ca și un test pentru voi în ce direcție mergeți, spre cine alergați. De ce spun acest lucru că este un test? Pentru că o persoană vine și vă oferă iubirea, iar o persoană vine și vă oferă partea financiară. Iar voi va trebui să alegeți pe cine alegi, iubirea sau partea financiară. Și bineînțeles că în funcție de asta viața voastră va merge mai departe, numai că un pic de atenție aici, să alegeți ceea ce considerați voi că este bine pentru voi, pentru că mai apoi s-ar putea să fiți într-un impas, pentru că să regretați că nu ați făcut alegerea corectă. Da? Deci ai doar un pic de atenție, pentru că lucrurile vor merge într-o direcție pozitivă din ceea ce văd eu aici. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!